Oțetul se face încet cu încet. Răbdare trece Am mare. închis balconul ăla că veneau E lasă, dacă e nevoie, poate să deschizi. Ai văzut că ești pe balcon, eu m-am speriat că am văzut cineva. Zic, doamne, Superman, doar făceam răbdare. La câte camere are? Două. Tot două. Acolo e semnul de comandare. Da. La parter înalt. Balcon. Nu, nu-i problemă, mai asta. Tu și mai vreau să poate funcționa. Dacă era proprietate, poate omul să fie așa, dar acolo, la vremea când au fost construit, nu era chestia de proprietate ca acum. Și atunci chestia, lotul ăla din spate, nu s-a luat, da, era și cum s-a dus totul acasă.